bună seara, bine v-am găsit la România la zi, în studioul 2 al Vest TV Regional. Vorbim despre un fenomen astăzi, un fenomen oarecum dureros, pentru că ceea ce s-a întâmplat în timp cu un simbol al Aradului nu poate bucura pe nimeni. E vorba de UTA, de bătrâna doamnă, care încearcă să se regăsească și încearcă să se mențină onorabil în atenția suporterilor săi. Vorbim despre acest subiect, despre perspectivele acestui club, vorbim despre investițiile care ar trebui să se realizeze la UTA. Cu invitații noștri din această seară este vorba de team managerul Decebal Codru Grădinaru, pe care îl salut cu mult drag în studioul 2 al Vest TV Regional. Vorbim cu Dan Proca, președintele Ligii Suporterilor Clubului UTA, bună seara, și cu jurnalistul, colaboratorul și amicul nostru Ioan Iercan, bună seara. Bună seara. Înainte de toate, am să rog pe domnul Grădinaru să ne pună în temă cu situația actuală de la UTA. Știm ce am fost, haideți să vedem ce suntem în acest moment și care sunt perspectivele clubului nu numai în anul competițional actual, ci și pe perioada următoare. Vă spun și eu bună seara și vreau să vă spun că aș începe puțin mai optimist. Nu este o situație, a fost o situație foarte grea la UTA. Astăzi putem să spunem că la UTA este situația care ne-am dorit-o, în sensul că pe plan sportiv echipa are 175 de jucători implicați în club. Avem cooptați în stafful tehnic antrenori arădeni, antrenori care au făcut istorie în fotbal, în fotbal arădean și național și chiar la nivel internațional. În cadrul echipei a doua și echipelor de juniori și copii avem componența loturilor naționale, lucru cu care ne mândrim foarte mult. La nivel administrativ, de asemenea, am fost cooptați în conducerea clubului foști jucători ai UTEI. Deci astăzi la UTA, la echipa din Liga a 3-a, la clubul Faniona orașului, lucrurile sunt foarte bine puse la punct. Această emisiune, chiar asta se dorește de la această emisiune, chiar aceasta aș vrea să fie tema și, sigur, cu ajutorul dumneavoastră, să încercăm să lămurim și să explicăm opiniei publice situația exactă a clubului din toate punctele de vedere. Și faptul că suntem într-o situație oarecum interesantă din punctul de vedere că nu sunt eligibile cheltuielile care sunt finanțate de către primărie pentru salarii și premii. O să vreau de-a lungul emisiunii să explic. Ce înseamnă că nu sunt eligibile? Adică nu se pot oferi, nu se poate finanța salariul unui jucător, onorariul unui jucător din banii care sunt dați de către primărie. Dar ce se face din banii aia? Din banii aceștia se fac cantonamente, se plătesc deplasările, se plătesc absolut toate cheltuielile necesare. Mă rog, da. După cum v-am spus, avem 7 echipe, 175 de sportivi și 50 de onorarii care trebuie plătite, asta în fiecare lună. Plus urmează, sigur, campionatul, arbitraje, deplasări, v-am pomenit despre cantonamente. Suma de la Consiliul Local este o sumă importantă, dar insuficientă, tocmai datorită legislației în vigoare. În emisiunea asta aș vrea să prezint oamenilor, celor care ne ascultă și celor care sunt interesați, da? Posibilitatea de a veni alături de acest proiect, alături de echipă, pentru că avem mare nevoie de ei. Feedback-ul vis-a-vis de implicarea sferei private este unul destul de discret.
Sigur că nu am stat cu mâinile încrucișate, ne zbatem, încercăm să găsim modalități de a atrage, dar pe parcursul emisiunii o să lămuresc aceste lucruri. Domnul Grădinaru, care este în acest moment obiectivul asumat al clubului Utah? Obiectivul este... Din punct de vedere sportiv sau cum? Sigur, sportiv. Din punct de vedere sportiv, pentru că restul... Pe oameni, până la urmă, asta interesează și nu neapărat chestiunile de bucătărie internă. Da, din punct de vedere sportiv este foarte clară promovarea în divizie, într-o ligă superioară în acest an. Suntem pe locul 3 în divizia C, dar la 3 puncte de liderul seriei. Avem meciul direct acasă. Totul depinde de rezultatele care le obținem noi. Nu avem nevoie de rezultate indirecte pentru a promova. Deci dacă învingi Sebișul în etapa 4-a pe teren propriu și ai câștigi restul meciurilor, ai promovat în divizia B. De ce este important să promovezi? Dincolo de cariera personală și eu știu, CV-ul fiecărui jucător implicat și persoane implicate. UTA este un brand enorm. Este unul din cele mai importante branduri ale Aradului, da? Și pe plan național suntem foarte importanți, foarte vizibili. Nu poți refideliza ținându-se cont de ce s-a întâmplat în anul trecut cu acest club și ce persoane au venit la conducere sau perindat și nu intru în amănunte, dar știe toată lumea situația. Și o foarte mare parte a suporterilor și a celor care iubesc acest club și-au retras implicarea sentimentală și până la urmă și financiară, dacă ar fi să vorbesc de targetul pe care vreau eu să-l sensibilizez astăzi. De aceea este imperios necesar să joci într-o ligă superioară pentru a refideliza acești suporteri pe plan național, pe plan local și la nivelul sferei private. Hai să-l întreb pe Dan Proca, în calitate de președinte al Ligii Suporterilor Clubului Utah și un bun cunoscător al acestui fenomen, al clubului, a ceea ce înseamnă mișcarea fotbalistică arădeană de nivel înalt, mă rog, cum ne-am dorit mai degrabă să fie și nu cum este. Are Aradul capacitatea să mențină, să susțină o echipă de fotbal în divizia B? Pâncota are, de pildă, această capacitate, după câte am văzut, dar Aradul o are? Am înțeles mesajul cu Pâncota. Ideea este că, din punct de vedere organizatoric, să mă exprim așa, la UTA momentan fondurile vin din mediul privat. Aici am avea nevoie de un sprijin și de asta și target și obiectivul pe care l-a anunțat Codru. Cheltuielile care le avem la club în momentul de față, cauzate de deplasări, cazare, masă, cheltuieli eligibile sunt suportate într-adevăr de Consiliul Local. O mare parte din acești bani merg chiar pentru închirierea arenelor, care sunt tot în subordinea Consiliului Local, lucru care la Pâncota sau la Sebiș poate nu se întâmplă, unde arenele sunt gratuit și astfel și banii care vin într-o altă formă, din câte am înțeles eu, astfel încât banii pot fi folosiți pentru salarii. Și nu e niciun secret, e vorba de cotizații plătite la un ONG și astfel fondurile sunt eligibile pentru orice fel de cheltuieli, lucru care la noi nu se întâmplă, din păcate. Iar revenind la partea a orașului financiar, sigur că poate. Aradul este incomparabil la un alt nivel, comparându-ne numai cu orașele de la noi din județ, Pâncota și Sebiș, ca să nu vorbim de alte orașe care au echipe în Liga 1, gen Târgu Mureș sau Chiajna sau Năvodariu. Bun, financiar. Deci capacitatea o are, dar disponibilitatea o are mediul de afaceri arădean să susțină clubul UTA în divizia B? Pentru că dacă ne uităm puțin în istoria, și acolo vedem că sunt foarte puțini acei oameni de afaceri din Arad care au venit cu bani înspre club. Chiar și cei care au venit sunt sau au fost mai degrabă din afara orașului, din afara județului. Îmi permis să răspund eu, să continui. Da, este o întrebare pertinentă. De-a lungul istoriei au fost puține exemple când cineva din oraș a venit și a susținut echipa, dar aspectul ăsta la aspectul ăsta lucrăm, adică facem absolut toate eforturile să conștientizăm sfera privată de oportunitatea investiției la UTA.
unei eventuale investiții la UTA. De ce spun asta? În 2016 se preconizează să se dea în funcție stadion. Se va crea o emulație la nivelul orașului. Vizibilitatea sponsorilor poate fi mult mai mare, ținând cont de implicarea mass media în absolut orice eveniment pe acest stadion. Există o conjunctură favorabilă. Primăria ne dă un sprijin nemijlocit, dar sponsorii, eventualii sponsori, sigur, trebuie să înțeleagă conjunctura zilelor, conjunctura istorică, pentru a înțelege că este o investiție și un moment oportun pentru a veni lângă echipă. Hai să zic și prin emisiunea asta dorim să-i facem să înțeleagă acest lucru. Ziceți, domnule Ercan, completați. Ceva, dacă... Completați cu cum se vede zbaterea UTEI din afară. Eu încep de la întrebarea ta. Ce spunem. Adică compari tu Aradul cu Pâncota. Dar nu e o rușine, Îl compar în cunoștință de cauză, Ioane. Andrei, eu știu că, lasă-mă să spun ce vreau să spun. Eu știu că în cunoștință de cauză și e binevenită întrebarea, pentru că îmi dai ocazia să spun că ar trebui să ne fie nouă rușine, nouă arădenilor, că Pâncota are echipă în divizia B, cinstelor, deci toată cinstea, n-am nimic cu ei, dar am cu arădenii. Cum este posibil ca un oraș atât de mare, cum este Aradul, că Aradul nu e chiar printre ultimele orașe din România, să nu mai vorbesc de trecutul acestei echipe care, cum să spun, numai pentru cei care habar n-au de fotbal, numai pentru aceea nu înseamnă ceva deosebit. Așa. Și atunci noi punem problema, noi arădenii, punem problema cum să ținem o echipă de fotbal. Ia cât primarul, unde am pus asta? Asta este apelul primarului Gheorghe Falcă. Bun, el se adresează, proiectul UTA, nu știu ce, se adresează oamenilor. Deci și Falcă se adresează arădenilor ca să vină alături de primărie. Primăria sponsorizează, așa cum s-a spus aici, cu cât își poate permite, să zicem. Dar Aradul nu este un oraș sărac. Oamenii din Arad, să fim oameni serioși, dacă ne uităm la performanțele economice ale Aradului, suntem în primele 4 locuri din țară. Deci ai performanțe economice cu venituri, bineînțeles, cu profituri și așa mai departe, te înscrii în primele 4 locuri din țară, iar tu nu ești în stare să sponsorizezi o echipă din divizia C acum, că e divizia C. Să fie foarte limpede. Că o fi și în B, să fie, că o fi și în A cu atât mai bine. Dar eu zic că Aradul, cu posibilitățile financiare pe care le are la nivel de oameni de afaceri, nu mă refer la altceva. De ce crezi, Ioane, că există această reticență? De ce există această reticență? Există din mai multe motive. În primul rând, lipsa de performanță a echipei. Punct. Deci, o echipă în divizia C nu este o echipă care să, cum spun, să te entuziasmeze. Ăsta este adevărul. Nu trebuie să fugim de adevăruri. În al doilea rând, există o anumită inerție în rândul oamenilor de afaceri care își caută în alte direcții reclamă, profit și așa mai departe. Deci caută în alte direcții. Pentru că cel puțin acum, UTA nu poate fi o direcție care să le aducă publicitate, reclamă. Dar un fenomen nu trebuie privit pe o lună, 2, un an. Un fenomen trebuie privit în perspectivă. Iar UTA, atenție, cu ajutorul acestor oameni, poate să devină un brand așa cum a fost. Dacă te duci în țară, cine știe despre Arad, că ce are Aradul? Ce are Aradul? Eventual se știe despre tramvaiele astea, Imperiu, dacă se știe, pentru că, nu știu, care e publicitatea. Strandul, UTA, Icimu. Icimu. Dar UTA, desigur. Dar despre UTA știe și în nordul Moldovei știe lumea.
Și atunci tu lași acest brand, îl lași la o parte, nu? Bun, Ioane, eu vreau să spun că discuții de genul ăsta, de 20 de ani de când sunt eu în presă și am început în presa sportivă și m-am ocupat de UTA știu. ani de zile, Codruț Am crescut era împreună. exact, era jucător activ atunci. Au fost încă de 20-25 de ani de când s-a prăbușit economia Aradului, de când s-a prăbușit fabrica UTA care ținea clubul UTA, au fost tot probleme, cu câteva excepții acolo, când au venit italienii, când a fost o perioadă în care la un moment dat a preluat Lăzureanu și a urcat după aia din nou, s-a prăbușit, când a venit Bara cu Sandu Ion, au fost doar câteva paranteze, dacă vrei, în istoria asta tumultoasă a clubului UTA, în care clubul a funcționat. Prost, Andrei. Bun, dar vii vorba politicienilor cu o grea moștenire. Da, management prost și conjunctură juridică stufoasă și neclară. Nu, la asta nu mă pricep, dar eu am urmărit și eu mersul UTEI, că și eu am jucat fotbal cândva și tu știi că noi am mai jucat și la bătrânețe fotbal, eu, nu, tu ești tânăr. Dar eu spun că în jurul echipei trebuie să existe, dincolo de echipa din teren, trebuie să existe o echipă afară din teren. Iar echipa aceea e formată dintr-un manager foarte bun, dintr-un contabil bun, dintr-o galerie bună. Avem aici șeful galeriei. Deci trebuie să existe o echipă și în afara terenului, nu numai în teren. Exact. Dacă îmi permit eu să intervin. Ca și suporteri, din punctul nostru de vedere, ultimii 10 ani au fost foarte tumultuoși, în afară de paranteza, cum spuneai și tu, Andrei, legată de perioada Bara, dar care și aceea a fost cu multe semne de întrebare legat de promovarea din CNA peste noapte, de cumpărarea locului de la Salonta, certurile imediat după un an între cei doi investitori și după aceea declinul care ne-a adus în situația de acum 2 ani cu foarte multe datorii. Nu vreau să intru, cred că majoritatea celor care iubesc UTA știu și chiar și cei care au aflat tangențial, au văzut mereu probleme legate de UTA în ziare sau în media locală și națională. De aia, din motivul ăsta în special, în urmă cu 2 ani de zile, când am văzut situația deja penibilă pentru tradiția UTE și pentru un oraș ca Aradu și pentru ceea ce ne dorim noi ca și suporteri, în primul rând, în care am ajuns cu niște investitori, nu știu, mulți să-i numesc, niște persoane care se aflau în conducere. Niște derbedei, spune-le pe nume. Încercam să fiu mai diplomat, domnul Iercani. Ioane, nu putem să le spunem așa. Măi, Andrei, dar felul cum s-a comportat... Dar nici nu e etic să vorbim așa despre niște persoane. Nici nu sunt de față să ne dea o replică. Auzi, nici să nu fie de față. Sper că n-au tupeul ăsta să vină. Bine, după hai să ce au trecem mai îngropat departe, dar trebuie să fac această precizare că nu putem vorbi despre ei în aceste condiții, în acești termeni. Sunt de acord în totalitate cu termenii domnului Iercan. Nu putem folosi la televiziune astfel de termeni. Atunci am ajuns la concluzia, discutând, așa este. Niște oameni de bine care au făcut mai degrabă... Sper să nu mor de râs aici. Asta e o altă poveste, da. Nu ne provoca, te rog. Sigur, ghilimelele fiecare le înțelege și le pune cum știe. Am discutat atunci cu domnul Mesar, care fusese într-o perioadă la UTA, o perioadă în care erau datorii și odată cu venirea dânsului lucrurile s-au limpezit din punct de vedere managerial la UTA. Am văzut experiența dânsului în mediul privat, având școala de fotbal pentru copii Atletico creată de dânsul și care a adus-o totuși pe niște, trebuie să recunoaștem, acum cu bucurie, acum câțiva ani cu invidie, depășind UTA în multe competiții de juniori, un club privat care nu spunea multe și totuși a făcut multe. Da. Și atunci ne-am gândit exact la lucru care spunea domnul Iercan, management. Să încercăm să găsim ca și suporteri o persoană care e competență. Dânsul a fost deschis. Au fost deschis și domnul Țucudean de la firmele dânsului ca să vină, să zic, în primă fază cu sponsorizarea aferente investițiilor private. Primăria a participat și ea la acele discuții, ținând cont că aveam opțiunea de a nu mai avea UTA deloc sau de a porni un nou proiect din ligile județene și de a o lua curat de la zero, fără datorii, fără imixtiuni străine. Proiectul nostru s-a bazat în primul rând, cum am spus, pe implicarea comunității locale, pe implicarea oamenilor de afaceri, un management sănătos, un proiect care pleacă, exact cum avem și aici un desen, văd care codru piramidal,
plecând de la grupele de copii junior, trecând prin Liga 4 cu o echipă secundă și cu o echipă profesionistă în vârful piramidei, cu o discuție mai amplă la care am participat, în care am discutat planurile de viitor, exact cum spunea domnul Iercan, nu e suficient să ne gândim numai la ziua de azi, o academie de fotbal Iosif Peciovski pe care să o construim pe aceste baze sportive care primăria s-a angajat să le construiască la ICRTI, acolo în Câmpul Liniștii. Toate aceste lucruri pot duce UTA, acolo unde a fost, un brand național, o mândrie pentru orașul Arad. Din punct de vedere al industriașilor, care nu mai sunt, vedem familia Neumann care a creat acest club și care avem industriași în Arad. Domnul Cosma, domnul Țucudean, domnul Blidar, sunt mulți, nu vreau să uit pe cineva, pot să-i număr, domnul Verbiță, firme multinaționale care au business-uri aici, poate care au o disponibilitate de a întoarce o oarecare sumă din impozitul lor pe profit datorat, că aici vreau să ajung. Deci există căi legale. Există căi legale. Asta o să vi le prezint imediat, pentru că firme, ăsta e scopul emisiunii, să lămurim lumea. Aceste firme să învățăm cum pot să vină alături de. Da, aceste firme pot să ajute acum clubul și mai mult decât atât, noi ca și suporteri încercăm să fim atât cât putem garanții transparenței față de mediul de afaceri, care iarăși poate a fost o problemă, totuși fotbalul românesc nu este unul cunoscut pentru... Numai ce l-au ridicat pe primarul de la Ploiești, exact. l-au dus 30 de zile în arest ieri pentru că ar fi luat mită, deci primarul a luat mită de la clubul de fotbal 300.000 de euro. Da, ca să dea bani. Sunt lucruri de genul ăsta în fotbalul românesc și atunci pentru un om de afaceri onest, cinstit, nu este atractiv să-și asocieze până la urmă imaginea cu fotbalul românesc, nu neapărat cu UTA ca brand. Poate UTA e interesant ca și brand, ca și ce reprezintă, ca istorie, ca trecut, ca și comunitate locală în care tu ai afacerea. Dar văzând ce se întâmplă la fotbalul românesc, poate sunt reticenți. Noi încercăm... Vezi, el a ridicat o problemă extraordinar de importantă. Ceea ce se transmite la televiziune poate să influențeze atașamentul sau non-atașamentul față de... Încercăm să facem UTA altfel. Așa, voi va trebui să demonstrați, despre echipă vorbeam înainte, echipa din afara terenului trebuie să demonstreze că este o echipă serioasă, că nu vă țineți de prostii. Nu, eu vorbesc foarte serios. Înțeleg. Așa, și că lumea trebuie să aibă încredere în voi. Deci dacă câștigați încrederea oamenilor, a acestor sponsori, că la urmă urmei noi despre sponsori vorbim, sau poate găsiți o altă modalitate de a aduce bani la club, pentru că se fie foarte limpede. Fotbalul astăzi nu mai merge ca pe vremea mea. Eu mă duceam, jucam fotbal de plăcere. Eu am jucat în divizia C, n-am primit niciun ban. Niciun ban, dar eu mă duceam cu bicicleta de la Căran până la Sebiș, la antrenament, mergeam cu bicicleta și la meci și veneam cu bicicleta, deci făceam 20 de kilometri cu bicicleta pe un drum vai și amar și jucam și fotbal. Atunci noi așa jucam, de taică-s-o știe, eu am jucat cu taică-s-o fotbal. Dar astăzi lucrurile s-au schimbat. Astăzi nu mai merge fără bani. Da, este perfect adevărat. Asta vreau să vă și spun. Exact, haideți să facem un pas mai departe în discuția noastră. Exact entitatea acestui club, unde ne aflăm la ora actuală. Anul trecut a început un proiect. Eram în Liga 4, s-a promovat, da? Și am ajuns în Liga 3. Nu vreau să se mai confunde cu echipa și ce se întâmplă astăzi la echipă cu ceea ce a fost până acum. Funcționăm extrem de transparent. Avem antrenori, nume foarte importante din fotbalul arădean. La echipa mare avem pe Roni Nod, pe Radu Anca, pe Sebastian Huțan. În stafful nostru este domnul Tisa Ferenc, nume care reprezintă și o garanție nume care reprezintă o garanție, da? Sigur, și un brand la rândul lor în acest domeniu. Păcurar Cristian Cerneschi, Herman Gaica, Roșca, iar la baza piramidei clubului nostru se află desigur clubul Altetrico cu grupele de copii mult, adică sub 2003, juniorie,
antrenori Câmpean, Mărginean, Botiș, Varga, Dinu Donca, Petruț Adrian Țapoș-Dan, de asemenea nume care pot oricând să facă parte din stafful primei echipe. Totul este foarte transparent. Vă spun cum suntem finanțați. Finanțarea nerambursabilă din selecție pe proiecte de la Consiliul Local este 50%. Cam acesta este procentul care îl obținem din fondurile primite de acolo. Primim și de la Consiliul Județean, iar din sfera privată, firmele domnului Marius Sucudean și al lui domnului Cosma au o pondere cam de 30%, alături de ceea ce putem noi face în cadrul legal, adică publicitate firmelor, bilete și abonamente, prin achizițiile ce vin prin fanshop-ul clubului. Astea sunt modalitățile de a strânge bugetul terminal. De aici ne lipsesc circa 40% care ar fi necesar pentru cheltuielile cu salariile, premiile, care, cum am spus, nu sunt eligibile din banii de la Consiliul Local și de la Consiliul Județean. Da, așa ne puteți spune, în virtutea acestei transparențe, măcar comparativ, chiar dacă nu ne spuneți cifre exacte, sume exacte, unde se situează bugetul de salarii, bugetul de premiere al clubului UTA? Bugetul care este asigurat pe un an de zile din ce v-am enumerat mai devreme este în jurul sumei de 300.000 de euro și aproximativ această sumă mai este nevoie pentru a continua în mod optim activitatea, salarii, premii și cheltuielile care nu sunt eligibile din acest bani. Este buget de divizia C. Da? Este un buget de divizia C. Poate face față UTA în divizia B cu acest buget? Desigur, pentru că noi ne bazăm, noi avem un proiect peren și am fost foarte exigenți în a concepe acest proiect, în sensul că foarte, foarte mulți jucători tineri provin din Arad, din această piramidă, dacă vreți, din structura clubului și indiferent de ce se va întâmpla de la vară, ne vom baza foarte mult pe acest aspect. Vreau să vă spun de asemenea cadrul legal, să rămânem în zona asta concretului. Sponsorizarea se poate face în baza legii 32 din 1994 și anume se pot direcționa 20% din impozitul din profit. Aceasta pentru firmele private, da? Dar nu mai mult de 0,3% din cifra de afaceri. Nu costă nimic. Nu sunt cheltuieli în plus pentru o firmă. Din impozitul deci ce în se loc plătește, să dea banii exact, la stat, dau 20%, îi dă la UTA, sigur. na. Exact. Este extrem de simplu, extrem de transparent. Ce modalități mai sunt? Am discutat, chiar pot să anunț astăzi în premiere aici la dumneavoastră, colaborarea cu o firmă de consultanță juridică, pentru că eu cred în diviziunea muncii și cred că doar așa se poate progresa, nu e evident. Avem un specialist cu care am discutat toate aceste aspecte și mai putem fi ajutați într-un mod foarte transparent și evident legal. Dar vă dau și numele domnului avocat Vesa Cristian Alin, un cabinet de avocatură, firmă consultanță juridică, este noul nostru partener începând din această săptămână. Am încheiat un protocol de colaborare, va veni și el alături de noi, pentru că mi se pare esențial modul în care te prezinți în fața unei firme și în fața, mă rog, problemelor juridice care se ridică. Deci va veni alături de voi? Stai, nu, este omul care ne va reprezenta în absolut toate încheierile de contracte, încheierile de protocoale, tot ce ține de Bun, dacă juridic. aș fi știut că îi spuneți numele, v-aș fi rugat totuși să nu-l spuneți, Da? pentru că și aici Bine, avem atunci o niște să tăiați. constrângeri ale CNA-ului care nu ne permit Este- să facem promovare cabinetelor de avocatură. Am înțeles. Pot fi alături de echipă firmele și angajând o persoană sau mai multe jucători, antrenori în cadrul companiei.
Ar fi un triunghi de interes, da? Jucător, companie, Clubul UTA, contracte de muncă, un jucător profesionist poate să lucreze și să reprezinte și o altă firmă, este perfect legal, perfect eligibil. Sigur, ar urma să încheiem și noi un protocol între... E trist, vă spun de ce e trist. Este trist, dar trebuie să ne repliem pe actualitate. În care jucătorii erau în producție, scoși din producție, lăsați să joace la club. Am știut că o să spuneți lucrul ăsta și am știut că o să fie nu neapărat dumneavoastră, ci percepția va fi aceasta. Totul este ciclic. Istoria se repetă. Este modalitatea... Dar ce vrei să-i pui în producție? Ce vrei? Nu, este modalitatea legală actuală, foarte transparentă, foarte clară. Adică acest jucător poate avea un loc de muncă la o companie privată, în sensul că în momentele în care organizează compania o acțiune pentru proprii angajați, el să fie... poate fi imagine, exact, la modul acesta. Bun, atât. Hai să... Stai puțin, Codrule, stai puțin. Îi antrenează. Există foarte multe modalități. Munca... Lasă chestiile astea. Munca fotbalistului este antrenamentul și jocul la echipă. Sunt discuții. Ce discuții? Unde știi tu în lumea asta? Unde știi, eu vorbesc de fotbalul profesionist, nu de fotbalul amator. Da, Ioane, dar știi cum, realitatea în acest oraș să meargă la strung, să meargă la strung. Nu merge la strung, el e angajat la fabrică, dar nu merge la lucru. Asta e ideea angajamentului. Da, evident, nu se pune așa la o fabrică? La un agent economic, îi angajezi la un agent economic și ăla îi plătește un salariu. Așa da, dar nu-l pui pe standul de lucru. Cine s-a gândit că îl pune la standul de lucru? Auzi, cine s-a gândit? Voi când discutați în fața oamenilor, voi când discutați spuneți exact, pentru că nu toți pricep. Mă bucur foarte mult că faceți pe avocatul diavolului. Nu fac pe niciun avocat. Eu vreau ca lumea să înțeleagă exact ceea ce vreți voi în speță. Noi vă ajutăm cât putem. Și aceste emisiuni. Deci lumea să înțeleagă exact ce sunteți voi și ce vreți voi. Bun, hai, domnul Grădinaru, continuați cu ideea. Acesta este o modalitate foarte transparentă, foarte clară și evident legală, prin care o firmă poate veni alături de jucător. Sigur, ar mai fi și a treia, achiziționarea de publicitate, dar aici deja avem vreo 26 de firme care am reușit să le aducem lângă echipă. Nu mai e loc pe tricouri. E vorba de bannere publicitare pe stadionul Motorul. Toate acestea va exista un boom la nivel de publicitate și notorietate în momentul în care ne vom muta pe stadionul care se construiește. Exact. Bun, asta e foarte important, pentru că probabil principala confruntare, principala problemă, principala provocare pe care dumneavoastră o aveți este credibilizarea clubului, recredibilizarea clubului. Da. Evident. Și încrederea oamenilor. Evident. Notorietate, sigur, avem, urmează adică facem eforturi să lucrăm la credibilitate, sigur. Haideți să vedem persoanele fizice cum pot fi lângă club. Poate da 2% din impozitul pe care îl plătesc din salariu, îl pot rediționa până la data de 1 mai în favoarea clubului. Din nou, nu costă nimic, nu sunt cheltuieli în plus, totul este gratis. Și unde se face treaba asta? Mă scuzați. Pe la finanțe. Trebuie spus, Andrei, exact. Eu nu știu, de exemplu. Aș putea da un număr de telefon? Da, sigur că puteți da un număr de telefon. Vă rog frumos, dacă se poate și afișa pe burtier. 0773 847412. Este un număr de telefon la care se răspunde la orice oră din zi. Există formulare pentru care trebuie completate. Până la data de 1 mai se pot dona 2% din impozitul pe care îl plătim din salariu. Ce mai pot face persoanele? Nu a apărut o să apară? Sigur că da. Foarte important. Sunt foarte precis și exact. Vă mulțumim. Voluntariatul iar este posibilitatea să fim ajutați de către persoane fizice. Să ne ajute la vânzarea biletelor, să ne ajute la organizare. Vânzare de abonamente iarăși e foarte importantă, da.
Evident, tot felul de acțiuni. Avem foarte mare nevoie de voluntariat Da, și avem colaborări așa e, foarte bune. așa e. De aceea eu sunt și foarte prezent și este o ambiție de-a mea personală și nu numai că nu sunt importante aici ambițiile personale la nivelul acestui club. Sunt importante. Mulțumesc. Este să fim foarte, foarte, foarte prezenți în viața socială. Avem o colaborare, zic eu, Dar voi să exemplară. fac o divagație scurtă. Ambiția personală și a fiecărui arădean de a avea o echipă cum a fost UTA. De ce să nu fie ambiție personală? Excelent. Bine, Ok. arădean care trebuie să înțeleagă că UTA ține de cultura locului, de Bineînțeles. cultura și civilizația Exact, Aradului. așa este. Așa Da. este. Avem Ai o punctat. colaborare foarte bună, foarte, foarte onestă cu Cetatea Voluntarilor. Suntem prezenți la foarte multe evenimente sociale. Băieții noștri au oferit cadouri la grădinițe, la școli, au pictat spitale, grădinițe. Sunt Trebuie acțiuni foarte pe care, bine, trebuie pe să care fiți eu le cunoscuți, încurajez. trebuie să fiți Exact. iubiți. Și trebuie să Înțelegi? refidelizăm și să fim Așa. reînțeleși și Așa. să ne înțeleagă exact lumea, situația și actualitatea și prezentul. Dar știți că Care asta este înseamnă prezentul. că voi trebuie să fiți foarte buni sportivi. Voi, În primul rând, rezultatele vor fi cele care deci vor refideliza rezultatele lumea. contează. Sigur. Deci să nu cumva vă Știți ce se întâmplă? mobilizați numai în direcția Exact. în direcția performanței neapărat. Trebuie Aici să, intervin băieții și credeți-mă că sunt foarte, foarte, foarte Asta e mulțumit bine. de cum se comportă Dacă și cum... tu spui treaba asta ca fost Avem fotbalist, foarte mulți arădeni în echipă și am, prin exigența cu care am tratat transferurile, am adus la echipă jucători foarte, foarte importanți, jucători care au primit oferte din Liga 1 și datorită faptului că au înțeles ce dorim să facem noi aici la Arad, au rămas în Liga C. Mi se pare un succes enorm pentru club. Există o emulație incredibilă la echipă. Mi se pare formula ideală. Sigur, urmează să vedem rezultatele. Este aici un cerc, că de altfel în orice domeniu și la orice nivel, nu poți juca bine fără să fii la zi cu salariile. Nu poți juca bine fără să fii susținut, fără să ai condiții. Noi încercăm să facem lucrurile astea. De asta este foarte, foarte, foarte important să fim înțeleși și să existe Uite, eu îți propun un aici, feedback la nivelul un parteneriat, cel puțin la nivelul de imagine, de construire, promovare de imagine, între Centrul Media Vest și clubul de fotbal UTA. da. Excelent. Prin Vest TV, prin ziarul Aradul, prin portalul vestic.ro. Vă mulțumim mult. Eu sper ca inițiativa asta să fie preluată și de celelalte publicații, de celelalte televiziuni din Arad. Miza este să le demonstrăm într-adevăr arădenilor transparența, că UTA este realitatea. o parte din sufletul locului și că merită toată atenția și tot respectul nostru. Dacă vorbim despre performanță, cred că e foarte important ca oamenii care lucrează pentru această performanță să se simtă prețuiți, să se simtă apreciați, să se simtă băgați în seamă cel puțin la nivelul pe care îl reclamă efortul pe care ei îl depun. Fie că este vorba de jucători, fie că este vorba de conducători de club. În teoria comunicării organizaționale se spune că salarizarea și motivația financiară nu este principalul mecanism de fidelizare al unui angajat. Înainte de toate este spiritul locului, este atmosfera de echipă, este ceea ce înseamnă organizația respectivă. Nu știu dacă asta e valabil și într-un club de fotbal profesionist sau într-un sportul profesionist în general. Da, uite, dacă domnul Grădinaru ne spune că sunt fotbaliști care au renunțat la alte contracte să rămână la UTA, asta este foarte important. Oamenii au nevoie să aibă siguranța vieții, psihicul. Nu poți să-l elimini din toată competiția asta. Dacă tu ai o familie și nu ai banii ca să susții acea familie pentru că nu ești plătit, cum mai lucrezi tu? Aici cred că se pune problema unui complex de factori. Aici vreau un pic să vă completez. Având experiența ultimilor ani când am avut cazuri de colective de jucători și de manageri, de antrenori care au stat la club efectiv pentru spiritul UTEI și pentru ceea ce înseamnă UTA și pentru noi ca și suporteri care am stat aproape de ei. Nu e niciun secret că în urmă cu 2 ani de zile am fost într-o situație în care pentru câteva luni de zile noi suporterii am susținut clubul inclusiv de la mâncare, bani, Câți cazare. ca voi?
câți ca voi? E foarte important. În țară nu sunt foarte multe exemple, Aveți? dar noi ne lăudăm cu ceea ce am reușit noi aici și ceea ce am reușit noi ca și arădeni, ca și utiști în jurul acestui spirit, ce reprezintă UTA. Și am avut jucători care au stat poate 6 luni, 7 luni neplătiți și am încercat noi să le rezolvăm diverse probleme foarte grave care le aveau din punct de vedere financiar pentru familiile lor și au rămas și au înțeles ce înseamnă UTA și am văzut și în rândul copiilor și fotbaliștilor profesioniști, pentru că mulți dintre ei sunt copii și sunt arădeni, cum spunea și Codru, mulți dintre ei sunt cu experiență, gen Boti și Varga, care sunt totuși arădeni, și alții sunt veniți din afara Aradului, jucători care au dovedit că s-au integrat perfect în spiritul UTE și joacă aici. Îl dădea exemplu, cred, chiar și pe Strătilă, care a avut oferte de Liga 1, de ce să nu spunem, și a preferat să rămână în Divizia C pentru ceea ce reprezintă UTA. Mi-a plăcut ca și suporte prima lui declarație când a venit la noi. Bun, lăsând deoparte latura financiară, care e importantă pentru un jucător care așa își câștigă traiul, că asta este meseria lui. A spus, n-am venit în Divizia C, am venit la UTA și ce reprezintă UTA. El venind de la Liga 1 și cu prezență în echipa națională. Și a fost un lucru care a fost imediat înțeles și de cei nou veniți, ceea ce dovedește că familia UTA și ceea ce încercăm noi să explicăm, într-o oarecare măsură mai mare sau mai mică, este înțeles și de acești jucători. Da, eu știu ce aș vrea să spun, Andrei, scuză-mă că ăsta. Eu mă mir, de ce mă mir eu? Că UTA a fost în Divizia 4, acum e în Divizia 3, dar are niște suporteri cum puține echipe au. Dom'le, voi v-ați dus, nu știu, la Lugoj sau unde, nu știu unde ați avut un meci de bara, ceva sau ce? Așa e. Așa, s-au dus, am înțeles, vreo 1000 de suporteri. Măi, la o echipă, ce echipă? Numai numele, da. Dar dacă te gândești că joacă în ce șalon joacă și să aibă atâția suporteri, că n-au echipe de Divizia A, asemenea suporteri. Problema este cum veți putea voi transmite orașului, oamenilor, această dragoste pe care voi o aveți față de clubul UTA. Este extrem de important ca cei care vin alături de voi să simtă pentru UTA. Deci să simtă ceva. Fiecare dintre noi încercăm la nivelul nostru să facem câte ceva pe lângă viețile noastre de zi cu zi și pentru UTA. Nu e un secret că am avut tot felul de acțiuni organizate în școli în care am mers și am încercat să explicăm copiilor ce înseamnă UTA. Am organizat meciuri demonstrative. Nu mai departe de săptămâna trecută am organizat a 3-a ediție a Cupei Liceelor, prin care onorăm memoria lui Ladislau Boniadi, care a fost și rămâne cel mai mare golgheter al fotbalului românesc într-o singură ediție de campionat, unde au participat peste 120-130 de copii activi, pe lângă cei care au participat în sală. Încercăm să propovăduim, să zic așa, spiritul UTE în rândul copiilor și a liceenilor pentru a vedea și pentru a înțelege și a crește și așa cum am crescut și noi în spiritul UTE și al comunității locale, fiind crescuți de părinții noștri sau de bunicii noștri, să compensăm un pic lipsa de performanță actuală a UTE cu ceea ce a însemnat UTA și ceea ce poate să reprezinte. Acest spirit trebuie să-l transmiteți copiilor indiscutabil, dar și oamenilor care sunt în măsură să vă poată ajuta. Deci exact. Să fie foarte limpede că fără ajutorul acelor oameni, voi veți funcționa la cota de avarie. Da. Deci aveți nevoie ca să transmiteți acel spirit. Nu știu, trebuie să vă gândiți. Trebuie să ne gândim și noi, Andrei, că noi păi mare... am făcut-o noi deja. Am făcut-o noi deja. Ați făcut-o voi deja. Și aș concluziona, dacă îmi permiteți, de ce să investezi la UTA. Da? Investiția la UTA astăzi... Întrebare directă. Da, este o investiție sigură, în primul rând. UTA este astăzi un proiect corect, sănătos și transparent. Banii nu se vor pierde, totul va fi investit în dezvoltarea clubului în baza strategiei pe care o construim și care este extrem de transparentă. Vrem să fim cât mai departe de exemplele negative din fotbalul românesc, care din păcate astăzi sunt atât de multe. Suporter club UTA Arad, avem un protocol cu ei, dețin sigla, culorile și palmaresul echipei. Este
Doar acest lucru în sine este unul extrem de important. Există astăzi echipa Steaua București, care nu trebuie să vă prezint ce înseamnă, care nu are culori și nu are palmares. UTA are. Tocmai datorită muncii acestor oameni și a colaborării cu ei, avem această identitate. Un lucru extrem de important care se amintește destul de rar și nu înțeleg de ce. Orașul este alături de UTA în acest moment. În prezent, stadionul Francis Neumann... Pe ce te bazezi? Pe ce continui? O să explic. Este reconstruit, se construiește. În 2016 se preconizează să fie dat în folosință. Câte orașe avem în țară unde se întâmplă acest lucru? Ploieștiu, Bucureștiu. Craiova. Și ce s-a întâmplat? Craiova. Și ce s-a întâmplat acolo? Cluj. Petrolul vicecampioană, mă rog, în Cupa României anul acesta, da, Steaua nu avea rezultatele care le-a avut anul trecut. Da, care nu le avea anul trecut dacă ar fi jucat pe Ghencea, sunt convins de asta, și nu ar fi jucat pe Stadionul Național, da? Deci un stadion într-un oraș este un moment extrem de important. Acum este momentul să venim alături de această echipă, de acești băieți, pentru că acum este nevoie. De asemenea, foarte mulți au înțeles totuși să facă acest pas. Dar avem nevoie într-adevăr de aceste discuții, de aducerea la cunoștință a eventualilor sponsori, de momentul foarte, foarte important. UTA este cel mai important simbol al Aradului. Adică notorietatea care ți-o dă asocierea cu acest brand este una cel puțin benefică. Este una care îi poate schimba destinul și a unei firme până la urmă. Dar să nu mai ducem lucrurile atât de departe. Ba să le ducem, Codruț, să le ducem. Pentru că colaborarea cu am fost la Valencia și peste tot în vitrine sunt mesaje de susținere a clubului Valencia. Am fost la Coimbra și peste tot în vitrine fulare cu Coimbra. Exact. Dezvoltarea firmei se va produce și prin colaborarea cu noi, la nivelul notorietății și credibilității, sigur. Va avea venituri suplimentare, totul trebuie gândit în acest sens, nu? Plus că este și, dacă vorbim doar la nivelul de arădeni, de investiția arădenilor, este și o investiție de suflet, dar asta este pe undeva așa un motiv secundar. Nu sunt de acord cu tine. Poate fi, pentru că noi... Pentru mine, ca suporter, eu aș contribui la, nu știu, dacă voi vă gândiți la un mod de a aduce alături de voi și arădeni simpli, cum sunt eu, nu oameni de afaceri, dar eu zic că trebuie să vă concentrați atenția și asupra oamenilor de afaceri și asupra suporterilor obișnuiți. Suporterii obișnuiți pot să vină alături de echipă, cum am spus mai înainte, prin acei 2%, dacă vor să vină cu ceva financiar. Lucrurile sunt foarte clare. O să le repetăm de câte ori este necesar. Vreau totuși să concluzionez. Dar nu poate fi o societate pe acțiuni. Întreb și eu, că eu nu percep la prostiile astea. UTA nu poate fi susținută de primărie dacă organizezi așa. Vezi, eu nu știu. Trebuie spus, pentru că eu am un prieten. Eu am un prieten care zice, domnule, eu aș fi de acord să dau nu știu câți bani pe an, dar să fiu trecut și eu acționar la UTA. Nu poate exista în acest termen. În această formulă nu se poate finanța echipa UTA, adică pierdem finanțarea de la primărie și de la Consiliul Județean. UTA este arădenilor, trebuie să înțelegem. Acesta este și motoul clubului. UTA de astăzi nu are nicio problemă de identitate. Da? Alături de Suporter Club deținem palmaresul, culorile, sigla. Bun, nu are nu numai o problemă de identitate, dar nu are o problemă de credibilitate. Cred că marea dumneavoastră provocare în calitate de team manager este să reușiți să îi convingeți pe cât mai mulți că această construcție nu este o construcție de aventurieri, nu este o construcție mercantilă, nu este o construcție de mercenari, că ea reprezintă Aradul, reprezintă interesele suporterilor clubului UTA și e foarte bine că Liga Suporterilor este lângă dumneavoastră și că reprezintă un proiect pentru un proiect de viitor, un proiect de perspectivă
pentru că, sigur, noi ne fixăm tot felul de obiective importante. Noi vrem să fim capitală europeană a culturii, noi vrem să fim un pol de dezvoltare, noi vrem să fim un centru zonal, dar dacă nu o să reușim să recuperăm simbolurile noastre și să construim pe ele, să clădim pe ele, dacă întotdeauna tindem să marginalizăm ceea ce a fost bun în Arad și ceea ce reprezintă deja o fundație, o temelie a Aradului, atunci sarcina noastră e o sarcină de Sisif. Ne va fi foarte greu, dacă nu e imposibil, să avansăm. Încercăm să înălțăm un pom tăindu-i rădăcinile. Practic, rădăcinile orașului, simbolurile sale sunt cele pe care s-au construit ceea ce reprezintă Aradul astăzi. Da, eu sunt conștient de importanța rolului pe care îl am și dincolo de rolul de team manager mi-am asumat și acest rol de brand manager, dacă vreți. De aceea aș continua și aș spune că UTA este la ora actuală un exemplu de reformă în fotbalul românesc. UTA reprezintă astăzi o oportunitate de investiție și pe aceste principii putem construi o echipă cu un destin pe care îl vrem, sunt convins, nu doar cei de aici de față, ci toți arădenii, unul cât mai ascendent. Concluzionați finalul un exercițiu de imaginație. Acum, clar, sunt subiectiv fiind suporterul echipei, dar dacă eu aș fi managerul unei companii, fie ea și multinațională, care activează pe plan local, în Arad, am profit, din care pot să redirecționez o parte din acel impozit pe profit, care oricum îl dau la stat, și mi se întoarce înapoi această plus valoare de imagine, de comunitate locală, de brand, de asociere cu o imagine atât de puternică cum este cea a UTEI pe plan local, eu, dacă aș fi manager, eu aș lua serios în calcul posibilitățile legale de a da acești bani la un proiect cum îl avem noi și care chiar vă asigur că este pe termen lung. Da, aș mai spune și eu câteva cuvinte. Vrem să fim un exemplu de profesionalism, oferim și facem asta, vrem și facem asta, oferim o șansă tinerilor din zonă, tinerilor jucători din zonă de a se afirma alături de echipă în această construcție. Vrem să evităm situațiile care s-au creat până acum, performanțe pe termen scurt, situații ambigue și mai ales situații de subzistență. Exact. Nu putem porni la acest drum decât printr-o construcție, așa cum am mai spus-o, transparentă, viguroasă, serioasă și legală. Lucru de care sper că vom Cred că și dumneavoastră aveți nevoie de ceea ce avem și noi nevoie și întreaga comunitate arădeană are nevoie. E vorba de pozitivism, un pic de abordare optimistă a viitorului și a prezentului, bineînțeles, și de crearea unei emulații a oamenilor care, într-adevăr, nu caută întotdeauna să demoleze, ci mai degrabă caută să construiască. Pentru că, vedeți, dumneavoastră, de foarte multe ori în societatea noastră arădeană se cheltuiește, se risipește mult mai multă energie pe explicarea non-combatului, a neimplicării, decât pe motivarea pentru a te implica. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de noi și încă o dată reînnoiesc propunerea de a intra într-un parteneriat media cu dumneavoastră. Noi de fapt am și fost parteneri media pentru că în Liga 4 Vest TV-ul a transmis meciurile clubului UTA. Să încercăm să mediatizăm și noi faptul că, iată, UTA e recuperată, că UTA este o construcție serioasă și una pe care se poate miza din punct de vedere al sentimentului arădean și din punct de vedere al seriozității. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc mult succes. Și noi vă mulțumim și sper că am lămurit aspectele juridice prin care poate oricine să vină alături de echipă, lucruri care se vor continua în următoarele săptămâni. Un telefon să te contacteze lumea, poate că vrea să întrebe. Am dat telefonul, numărul de telefon există. Vă mulțumesc pentru invitație și ne revedem. Vă mulțumim frumos și noi și
Cu siguranță nu este singura noastră întâlnire, pentru că această credibilizare este un proces de anduranță. Eu vă aștept oricând alături de noi să ne adresăm nu numai arădenilor. Televiziunea noastră este în 22 de județe, așa cum și UTA are bătaie mult mai lungă decât granițele acestea administrative ale județului Arad. Haideți să punem și noi cât putem umărul la această construcție de viitor. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Ne revedem mâine seară la ora 20. Până atunci, rămâneți cu bine.